Salutare tuturor! Astăzi ne jucăm un joc vechi de pe canal. Haide, bra! Mă încurcă ceva! Bă, nu-i corect! Nu-i corect! Haide, capul meu, să mort! Unde am respect, dacă nu m-ați auzit data tare cu ta. Și shortul ăsta îl vezi direct din YouTube. Bă, nu, bă. Repede, minează Matei. Diamante. Dacă de greu să sparg diamantele. Deci dacă mai dă un bloc lavă, cum adică? Bun, începem. Respect, Sigma Boy Moments. Hai că Sigma Boy Moments, dacă e... dar nu-i corect, cum? Da atâta lavă, nu-i corect, cum? Păi sunt mort. Bă, care că îmi dă 0 diamante? Aoleu, îmi dă 0 diamante, dacă se poate. Un diamant. O avut și ei obraz. Bă, dar e imposibil ăsta. Odată am fost foarte aproape să-l fac și nu filmam. Hai că-s aproape. Cum adică? Mă, de ce am un A pe ecran? Ia să merg mai departe. Acum am un B. Acum am un C. Acum am un D. Acum cățelușa mea îmi are un E pe cap. Mă, ce? Și acum cățelul meu altfel are un F pe cap. Mă, ce? Oh my god, bro, cred că e un meme ciudat. Cred că se întâmplă un meme ciudat. Și acum e un G. Ăsta clar e mimul ăla, bă. Ok, pa, oameni buni. Ce pot să zic? Abonați-vă și dați un like. Ne vedem la următorul short sau videoclip. Pa!